Haide. Hai vince. Să bine am găsit la un episod de SAS 4. Suntem alături iar de Ianis. Salut! Și noi avem lag. Se pare că Ianis a ieșit. Sau da, poate. Nu știu ce. Nu știu. Tu ce? Dar nici nu mai am muncit. Bă, ești prost. Numai de level 8, bă, ești prost. Bă, ești prost. Auzi, bă. Eu auzi, bă, ce are Ianis, bă. Eu auzi. Hai, să mă rog. Bă, treaba. Uite pe gatul ăsta. Taci. Și da. Bă, are armă cu laser, bă, băiatul. Ce mai aici? Mamă, cutie rară! S-a ocupat. Da. Ba da. Ai golf ăla? Are altă mașină, preotul ăsta. N-avem înainte avea o Dacia. Bă, era și aia bună. Ai dreptate. Hamburguesule. Ce vă fac? Avei pe mă? Mamă, deci dacă nu mă credeți la Ianis pe acolo, pe serverul lui, mini-server, nu mini-server, în fine, trecem peste. Are un AVP.
Nu siguranță că le avea pe. Bă, le avea pe frate. Uite, Bă, foarte bine mă descurc cu băiatul ăsta. Ăsta trage la el cu scutul. Wow, ce armă e asta, mă? Băiatul ăsta nu știa pe unde să ia. Laude. Dați-mi că nu vorbesc, dar nu prea am ce să vă zic. Mama, ăla cu foc, ia niște... Ce zici, mă? E sigură? Mamă, mai departe? Nu se trebuie trec. Auzi? Hai că intrăm acum. Bine, hai să mă duc. Nu știu, da, sunt în trenul, da. Nu pot să auzi. Ianis, du-te! Ianis, du-te, cheamă mami să vorbească cu tati. Ianis! Cam atât acest episod, nu uitați dacă v-a plăcut și dacă mai vreți episoade cu mine și cu Ianis. Are lumină bună. Dacă se niște voci aici, lângă mine. În fine, la revedere! Barbante.